Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și haideți să fim sănătoși împreună! În calitatea mea de asistent de farmacie, astăzi vom vorbi despre o problemă delicată, disfuncția erectilă sau impotența. Traumele, stresul cotidian, dificultățile financiare, toate acestea pot duce la apariția disfuncției erectile. Disfuncția erectilă sau impotența reprezintă incapacitatea fizică a unui bărbat de a putea avea și a menține o erecție fermă care să rezulte într-un act sexual. Deși este o problemă de natură fizică studiată de multă vreme de către experți, mulți bărbați preferă să mențină subiectul în zona tabu. Este important de precizat că problemele de disfuncție erectilă nu afectează doar bărbatul, ci și femeia. Cu toate că femeile pot fi foarte înțelegătoare în astfel de situații, repetarea eșecului în actul sexual va duce în cele din urmă la apariția altor probleme în cuplu, dar și de ordin medical. Cum putem remedia problema cu impotența? Ce este de făcut pentru a vă bucura din nou de o viață sexuală activă? Haideți să vedem! Viața sexuală contează foarte mult în orice relație, în trăinicia unui cuplu și în stima de sine a bărbaților. Din păcate, foarte mulți bărbați se confruntă în ziua de astăzi cu probleme erectile, fie că este vorba de o potență slabă, de probleme în a menține sau a obține o erecție sau de ejaculare precoce. Pentru că bărbații sunt foarte orgolioși și nu recunosc sub nicio formă că au o problemă delicată, refuză să meargă la medic. Aceasta ar trebui să fie prima opțiune. Cu cât se rezolvă problema mai devreme, cu atât se vor bucura de o viață sexuală normală cât mai multă vreme. Alături de o alimentație bogată în fructe și legume proaspete, controlul greutății și a colesterolului, introducerea unui regim de exerciții fizice pentru tratamentul problemelor sexuale, piața produselor farmaceutice pune la dispoziția bărbaților o gamă diversificată de medicamente și suplimente care ajută la eliminarea problemelor de impotență. Din experiența mea de asistent de farmacie, vă spun că această problemă este întâlnită și la bărbații tineri, nu numai la persoanele mai în vârstă. Majoritatea intră jenați și abia își găsesc curajul să întrebe dacă pot găsi ajutor în produsele naturiste. Într-adevăr, sunt plante ce pot fi de ajutor și combinații de plante care se găsesc în unele produse sub formă de fiole buvabile sau capsule care au rezultate sigure dacă nu sunt probleme grave de sănătate. Suplimentele sunt produse cu efecte benefice pe termen lung, ce îmbunătățesc semnificativ calitatea vieții sexuale, având la bază un amestec de ingrediente pe bază de extract de plante, atent selecționate și cu proprietăți uimitoare și dovedite în creșterea libidoului, ajută să se recapete masculinitatea într-un timp scurt și eficient. Dintre cele mai utilizate ceaiuri sunt brânca ursului, colții babei, numit și Tribulus terrestris, și iarbă de fier. Se găsesc în orice plafar sau drogherie. Deși cel mai indicat este să se facă cure cu produse care rezolvă problema în timp, cele mai cumpărate sunt cele care se iau ocazional. Se găsesc în plafare și drogherii multe suplimente cu care se pot face cure de minim 3 luni, majoritatea având cam aceleași combinații de plante. Se găsesc cu denumirile Formen, masculin potent, protein forță, viril strong, strong forță masculină. Cele mai cumpărate produse cu efect după 1-2 ore sunt Viril Strong, Marathon, Tianli, Montant. Acestea se pot consuma ocazional, dar se pot face și cure. Intrați cu încredere în unitățile farmaceutice și plafare și discutați cu curaj problemele cu care vă confruntați. Împreună veți găsi soluția potrivită pentru dumneavoastră. Dacă nu aveți curajul să veniți și să discutați deschis cu un asistent de farmacie, vă spun câteva ponturi folosite de rușinoși după ce în prealabil v-ați informat. Intrați cu un bilet pe care scrie numele produsului. Spuneți că v-a trimis un prieten sau o rudă sau vă rugați soția să vă cumpere. Haideți să vedem acum care sunt cauzele care declanșează disfuncția erectilă. Bolile cronice. Legătura dintre bolile cronice și disfuncția erectilă este mai evidentă în cazul diabeticilor. Aproape unul din 2 bărbați cu diabet are o disfuncție erectilă. Alte boli care fac dificilă viața sexuală a bărbaților sunt ateroscleroza, bolile cardiovasculare, scleroza multiplă
și bolile rinichilor. Acestea pot afecta fluxul sanguin sau impulsurile nervoase din interiorul corpului. Stilul de viață. Activitățile care, în final, conduc la afectarea circulației sanguine contribuie inclusiv la declanșarea disfuncției erectile. Fumatul, abuzul de alcool, consumul de droguri distrug în timp vasele de sânge și reduc fluxul de sânge. Fumătorii sunt expuși unui risc de 2 ori mai mare de a avea disfuncții erectile în comparație cu persoanele nefumătoare. Obezitatea și lipsa de exerciții fizice contribuie la rândul lor la instalarea disfuncției erectile. Intervențiile chirurgicale. Intervențiile chirurgicale, inclusiv cele pentru tratarea cancerului de prostată și de vezică urinară sau hiperplazia benignă de prostată, afectează uneori nervii și vasele de sânge din vecinătatea penisului. În unele cazuri, afectarea nervilor poate fi permanentă, astfel că pacientul va avea nevoie de tratament pentru a-și redobândi erecția. În alte situații, intervențiile chirurgicale cauzează disfuncții erectile temporare, urmând ca pacientul să se recupereze după 6-18 luni. Medicația. Uneori, disfuncția erectilă poate fi un efect advers al anumitor medicamente, în special al celor care reglează tensiunea arterială, antidepresivele și tranquilizantele. Bărbații ar trebui să se sfătuiască cu medicul în situația în care intuiesc un astfel de efect al medicamentelor pe care și le administrează. Factorii psihologici. Stresul, depresia, stima de sine scăzută, anxietatea pot afecta procesul prin care se produce erecția. Ciclismul. Cercetătorii susțin că cicliștii sunt cei mai afectați de disfuncția erectilă, în comparație cu ceilalți atleți. Problema constă în forma pe care șaua anumitor biciclete o are și care pune presiune asupra zonei perineului. Ce opțiune avem? Schimbări ale stilului de viață. Majoritatea bărbaților cu disfuncții erectile își pot îmbunătăți situația făcând câteva schimbări în stilul de viață. Renunțarea la fumat, scăderea în greutate, exercițiile fizice ajută la îmbunătățirea circulației sanguine. Apelați cu încredere și la suplimentele care vă pot veni în ajutor. Eu vă mulțumesc pentru astăzi și vă urez din suflet să fim sănătoși!